După meciul ăsta, domnule Becali, se poate spune că vine returul, sigur, dar vă gândiți deja la următorul tur. Băi, deci după Maccabi am jucat acasă, am făcut egal. Atunci am spus, numai dacă Dumnezeu e împotriva noastră ne pot scoate. Acum e o situație mai favorabilă. Acum am jucat în deplasare la ei acasă, jucăm acasă la noi. Acum spun, iar, numai dacă vrea Dumnezeu, pentru că Maccabi, părerea mea, e o echipă mai bună. Adică pasează mai bine, are o posesie, adică nu i-am lăsat noi să joace. Și atunci jucăm acasă, normal, trebuie să ne calificăm. A ce vrea Dumnezeu, nu, da. Văd că Dumnezeu n-a fost împotriva noastră până acum. Adică și la sorți și, nu știu, o echipă noi normal, dacă cu puțină baftă așa, aveam 2-3-0. Și 1-0 era foarte bun. S-a întâmplat ce s-a întâmplat. Acum am credință și nădejdea că ne vom califica mai departe. Senzația a fost că echipa a jucat foarte bine, adică putea să obțină și victoria, cum a spus și dumneavoastră. Dacă noi marca golul șut, e dezastru după aia. Le dădeam 3-4 dacă dădea golul acolo șut. Pentru că mingea era numai la, adică nu jucam cu echipă la discreția noastră. Adică aproape jumătate de oră la începutul primei reprize a fost la discreția, parcă jucam cu echipă din campionatul nostru dar și ăștia mai pun probleme, n-au pus nicio problemă. Golul ce l-au dat ei, e un gol pe greșeala noastră, bine, corner, bine poți să spui corner, am dat și noi din corner, dar noi am avut în primă fază, cornerul a ieșit dintr-o fază în care trebuia să marce gol Băluță. Adică aveam multe, am jucat bine, nu avem un marcator ca să o bage în poartă. Băluță e un jucător extraordinar, numai că el este antigol. El e cel mai bun e, numai că nu vrea golul. Dar poate Daua, că a marcat din nou. Păi Daua cum, că Daua nu mai e. Daua. Bă, poate a făcut Dumnezeu așa. Poate e mai bun Chiricheș. Nu? O să joace acum o repriză, să vedem ca să aibă... Poate e mai bun Chiricheș. Nu? Altfel se concentrează și el, nu? În afară de Băluță, cine v-a mai plăcut? Păi noi, eu ți-am spus, noi avem un ax. Avem un ax central. Daua, Înghezana, ăsta, Șut, Alexandru, Olaru, ăștia 5, care probabil suntem, ăștia 5, suntem noi prea puternici și nu dăm posibilitatea adversarului să joace, ni se pare că suntem noi mai buni. E posibil și asta. E posibil și ei poate sunt buni, că așa spune, o echipă foarte bună, probabil nu le dăm noi. Hai să vedem, să-i scoatem pe ăștia, după aia să jucăm și cu cine o fi. Nu? De la Ștefănescu aveți mai mari așteptări? Aveam mari așteptări și mai am în continuare. El n-are cum. El trebuie să fie fotbalistul care a fost. N-are cum. Probabil are o emoție acum, o reținere, dar el va fi fotbalist. Dar bate, cum se întâmplă cu el? Cum? Bate. Nici nu știu, că e întors, am înțeles, nu știu. Tănase? Care e situația? Convingeți, semnează? Păi cred că astăzi s-ar putea, cred că o să semneze astăzi, așa cred. Vor fi niște prime pentru jucătorii noastre dacă se trec de acest tur? Păi nu au contract. Au un contract binele. Numai că dacă îmi pusea, adică vroiam ca după meciul ăsta, dacă îl câștigam, să renuiesc contractele, adică cine are 11, 12, îi fac 15, cine are, adică vreau de la 10 să mă duc la 15, 16, adică vreau să fie, adică, jucătorii trebuie, dacă ei se califică în Liga Campionilor, ei sunt jucători valoroși, ei trebuie să aibă niște salarii de 250, 300, 400 de mii, că așa vreau să le fac, dacă... Mai aveți vreo teamă? Bă, teamă nu am de niciun fel. Teamă n-am de niciun fel pentru că n-au intrat în careu nici ăștia. Nu prea au intrat deloc în careu, n-au intrat în careu. Au avut la cornerul ăla, Alexandru că a dat cornerul ăla, n-au intrat în careu.
Așa că n-am ce emoții să am cu echipa dacă nu intră în careu. N-au nici ei, n-au un atac care să creeze pericol. Noi nu avem atacant care marcator, dar totuși toată echipa construiește, e periculoasă echipa în totalitate. Mircea Lucescu, antrenorul naționalei, la un moment dat vi l-ați fi dorit la FCSB ca antrenor? Știu că au fost discuții. Bă, Mircea Lucescu e Mircea Lucescu. Ce să mai spun? Ei, numărul 1 de toate timpurile și cu asta basta. Ce să mai spui? Te simți mai aproape de Naționala României acum cu Mircea Lucescu la tribună? Eu n-am ce să fiu mai aproape. Ce pot să fiu mai aproape? Să mă uitați la meciuri, spre exemplu. Bă, dacă o să joace vreun jucător de-al meu, mă uit. Dacă nu mă uit. Ce vreți să vă mint? Nu mă interesează. Dar poate să fie mai mulți jucători de la FCSB. Eu, bă, dacă o să fie, da. Eu v-am spus. Eu am FCSB, eu am Mireasă. Nu mai trebuie altul. Nu. Dar dacă joacă jucători de la mine, mă uit. Dacă nu mă uit, că n-am pentru ce. Ce să mă interesează? Nu mă interesează. La meci, Dar eu cred că Lucescu, el o să inventeze ceva. Adică la experiența și înțelepciunea lui poate inventa ceva. Dar ce o să inventeze nici eu nu-mi dau seama, că nu prea are cu ce. Credeți că a riscat? Păi el a riscat pentru că a zis, bă, măcar să o continui de aici. Adică să am o continuitate de rezultate. El a riscat pentru că a zis, bă, știu să fac, mă pricep. El înseamnă că dacă el a acceptat, părerea mea, știe el ceva, ceea ce noi nu știm, pentru că el știe. Și are el ceva, a văzut el ceva la echipa asta, la jucătorii ăștia pe care el tot timpul se ducea acolo și la Târgovi, peste tot se ducea. Înseamnă că el a văzut ceva, ceea ce noi nu am văzut și nu știm. Sau știe el că jucătorii ăștia cum să îi facă să joace împreună, dar cert e că Lucescu nu o să vedem cu Lucescu, că ne băgăm, maricadăm, 5-5. Înțelegi? Lucescu nu joacă 5-5 sau 6-4. Nu joacă Lucescu 6-4. Lucescu va juca fotbal. Acum că e posibil să aibă și eșecuri, asta e altceva, dar nu ai cum. Niciodată, măcar Lucescu știi care e treaba. Lucescu dacă vine, nici măcar Becari nu mai poate să spună nimic, că nu l-a luat pe ăla, că nu l-a luat, băie, nu poți să spui cum l-a luat, ăla e specialist mare, nu l-a luat, că știe el de ce. Sau nu l-a băgat pe ăla, nu l-a băgat, că știe el de ce. Nu poate să comenteze nimeni la Lucescu să scoată o vorbuliță. Sau chiar Gică Popescu, sau chiar oricine. Sau n-ai văzut că toți, sau Hagi, nu poți să, când e Lucescu, nu mai poți să scoți un cuvânt, vezi de treaba ta și te uiți. Domnule Băcali, dar vreau să ne spuneți un lucru care acum e istorie. De ce n-ați reușit să-l aduceți pe Mircea Lucescu? Că ați avut discuții cu el. Unde s-au împotmolit lucrurile? Mie mi-a fost jenă să-i propun un contract. Adică era și vremea aia, știți că era o vreme cam de criză la vremea aia. Și atunci mi-a fost jenă, adică ce trebuia să-i pui? Trebuia să-i spui 1 milion. Nu? Deci, mai mult, adică eram așa, știi, între Ciocan și Licovală, era, adică un antrenor scump, adică nu poți să-i propui lui Lucescu 300.000, 400.000, 500.000, că n-ai cum. Asta atât a fost. În rest, așa a fost. Că da, adică îl tatonam. Eu, adică, vorbeam cu el, dar așteptam să zică el, băi, Gigi, mie nu-mi trebuie mulți bani de la tine. Adică, dacă el spunea, băi, Gigi, mie n-am nevoie de bani, eu am bani, eu vreau să te ajut, adică, și așteptam asta, dar nu a spus. Mie mi-era jenă să-i propun un contract de 5-6 de mii și atunci așa a fost situația atunci. Domnule Becali, vreau să vă întreb un lucru care nu are legătură cu fotbalul. Românii sunt furați acum la Jocurile Olimpice. Vedeți ce se întâmplă în gimnastică? Probabil ați auzit. Ca român, cum comentați ce se întâmplă cu o româncă furată de arbitrii și pierd o medalie la Jocurile Olimpice? Ce comentezi eu? Bă, păi, și dacă comentezi eu ce?
Păi important punct de nu e vedere. mai important. Ce să comentez eu? Sau că interesează pe ea, că Ciolacu s-a supărat, mai se duce el. Și nu bă, ea nu interesează de noi. Așa e, da. Păi interesează că nu vine Ciolacu. Bine, mă, să fii sănătos. Păi interesează pe ea, miliardar și noi facem ca să dăm bugetul 1 miliard. Și voi tot crede că interesează pe aia de noi? Bă, sunt mari miliardari în lumii, și îi pui Germania, America, ce sunt chichinețe, noi suntem acolo, trichi, da, n-ai ce să le faci, ce să faci? Că e posibil să reanalizeze și că dă din nou, n-ai văzut și aseară arbitru împotriva noastră? N-ai văzut? Hai să vedem acum, nu? Că dai gol și mai nu poți face ce arbitru nimica. Dar n-am ce să comentez eu, că ce? Fac ei ce vor ei și tu taci din gură și cu asta basta. Ce să? Ei puterea ei. Păi dacă bani de la ei luăm. Nu vezi PNRR, alea, bani de la ei. Hai să tace din gură și cu asta le luăm bani, să-i curățăm, să ne ridicăm și noi și cu asta basta. Ce să? Cu Farul vor fi mai multe schimbări la meciul cu Farul de vineri? Ce? Dacă vor fi schimbări, în primul rând, ce mă gândesc pentru pregătire turul cu Sparta. Păi da, meciul cu Farul vor fi a doua echipă. Ce să facem acum? Asta e treaba, ce să faci? Păi o să fie, dar Șut, Alexandru, Olaru, Băluță, 4, deci ăla Înghezana, 5. Cine mai e? David Miculescu, 6. Ei nu vor juca. Păi nu, Radunovic, 7, Crețu, 8. Deci toată echipa va fi schimbată. Ce lasă și ședă, că asta e, jucăm cu nașul, ce să faci? Dar e momentul să-și revină, A? da, e momentul să-și revină echipa în campionat? La ora asta nici nu mă interesează nici nimica. Ai văzut că avem 2 puncte, am zis ceva? M-am supărat ceva? Au alții 2 fără să... fără să fie. Nu? Noi avem 2, dar putem să avem 5. Dar nu sunt importante punctele astea de la început de campionat? Eu știu că sunt importante, sunt foarte importante. Numai că citeam, s-a făcut așa o analiză și că o echipă care poate trece în primăvară europeană din Liga Campionilor poate câștiga 70 de milioane de euro. Păi noi o putem face. Adică ușor Dumnezeu o putem face. Și atunci dacă câștigi bani, 10 de milioane, nu mai treabă. După aia te duci și îi zici lui ăla, cât costă bă jucătorul tău? 2 milioane, 3 milioane. Îl cumperi, faci echipă tare. Deci, la ora asta e totul numai Liga Campionilor. Nu contează nimic altceva. Avem timp. Asta e situația, au și Petrescu. Dom'le, joci în Europa, pierzi în campionat. Pierzi cam acum. 2-3 săptămâni, să vedem calificare. Că dacă e... Oricum nici n-avem ce să punem pe listă, chiar dacă își lua jucători. Că nu pot, dacă le iau jucători, trebuie să le iau pe terane, de scot unul de pe listă, nici n-avem unde să-i băgăm. Dar eu am încredere în echipa asta. Din moment ce... Deci vezi, nici încă nu știu să spun. Dar mă bucur de ce? Nu știu să spun. Suntem noi prea puternici sau sunt ei mai slabi? Așa cum v-a spus cu Maccabi. Meme spunea că sunt extraordinari, că a făcut cu tare, că Europa, că au făcut în Europa. Noi nu au intrat în careu. Acum cu ăștia iar. Înseamnă că mă duc la răspunsul ăla, suntem noi prea puternici. Și dacă noi suntem prea puternici, avem pretenții după aia, cu ajutorul lui Dumnezeu, nu? Că ne ajută Domnul. Va fi sold out meciul ăsta de la retur cu Sparta. Practic, stadionul va fi arhiplin. Păi, normal că va fi, nu? Și de acolo banii iar, vezi? Vezi că ajunge numai la bani. Voi vorbiți că nu știu ce, olimpice. Băi, banul. N-ai văzut? Fac ăia, că atacă Iranul, portavioanele. Da, taci din gură. Ce banul? Totul e cu bani. Că, dom'le, că becarii numai de bani. Păi, bă, vorbesc numai de bani, că fără bani nu putem să facem. Fără bani râd de noi. Suntem săraci, nu ne dă medalie. Ce să faci? Și de-aia vorbesc de bani. Că așa e lumea asta. Eu am făcut-o așa. Ce să fac? Hai, Domnul să ne ajute. Mulțumim frumos, zi bună!